Pe 14 ianuarie 2021, compania românească Dacia a prezentat noul său logo, un design simplificat care combină pur și simplu un D și un C. Alături de această nouă emblemă și-a făcut apariția și un slogan, Dacia pur și simplu. Salutare și bine ai venit pe Autodependent! Nu uita să ne dai un like, să te abonezi pentru a fi la curent cu ultimele noutăți. Primul model cu acest nou logo a fost conceptul Bigster, iar acum avem confirmarea că Dacia va renunța la cel vechi și va începe tranziția spre noul logo. Ultima schimbare a logo-ului a avut loc în 2008, trecând de la clasicul logo Dacia albastru la cel pe care îl știm astăzi. Noul logo renunță la culoarea albastră, pe care o găsim și în logo-ul actual, cât și în cel din 2008 și o înlocuiește cu o nuanță de verde, care amintește în mod clar de natură, precum și de recreere în aer liber. Publicația franceză Largus ne-a prezentat niște imagini cu exteriorul gamei Dacia și noul logo. Pe lângă această nouă emblemă vom avea și un nou font pentru numele fiecărui model al gamei. Pe lângă modificările aduse exteriorului, mai mult ca sigur vom vedea acest nou design și la interior, atât pe volan, cât și în alte locuri în care mai este afișat logo-ul. Pe lângă modificările aduse mașinilor, în mod clar și dealerii vor adopta noul logo, cât și noua identitate vizuală a mărcii. La fel ca majoritatea mărcilor de automobile, Dacia intră în trendul afișării numelui scris mare pe haionul modelelor. Dar în cazul Dacia este posibil ca această alegere să fie și pentru că este mult mai ușor să identifici producătorul și marca în acest fel decât un logo DK. Din informațiile date presei, se pare că această schimbare va începe cât de curând, astfel că cel mai probabil vom vedea primele mașini cu această nouă siglă începând cu anul viitor. Voi ce părere aveți despre noua siglă Dacia? Lăsați-ne părerea în comentarii.